Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani. La cine să trăiască? Hai să vadă cine are te grăbești! Mulți ani trăiască, la mulți ani. Dar cine să trăiască? Cea mai frumoasă, cea mai superbă miresică să trăiască și generică să o iubească și să nu îmbătrânească, să aibă parte de copii frumoși. Nu plânge viață! Viață cu fericire și noroc. Bagă-i la țâță! Bagă-i la țâță! N-are nimeni voie acolo decât gineria! Decât să țin eu. Decât să țin el! Nu e voie? De seară! Miruna, cu te iubește, că ai bat pe tine! Hai mă, ce fă, nu mă-i cânti! Copilașul tău dorme! Hai, du major! Mai zile că ia loc! Hai să mișca! Așa. Să montați și la noi. Atunci am putea face de lateral. Asta-i floare de oraș, mă! Asta-i floare de oraș, mă! Adusă, hai cu lații! Adusă de domnilaș, mă!
fecioare, fecioare, la nicio fată și mi te-aș păstra. Bine era mama altă, bine și însura. Ce n-aș da, Doamne, acum să mai fiu băiat. Bine era mama altă, bine și însura. Ce n-aș da, Doamne, acum să mai fiu băiat.
fie vântul seara, așa bate inima, pe noaptea nu mai am somn, că și de dragul tău mă dor. Inima mea bate numai pentru tine, vreau ca și la ta să bată pentru mine, ca să-ți dovedești ce mult te iubesc, și viața mea toată cu tine să trăiesc. Inima mea bate numai pentru tine, vreau ca și la ta să bată pentru mine, ca să-ți dovedești ce mult te iubesc, și viața mea toată cu tine să trăiesc. Sus, sus! Haideți, veniți aici să facem hora mare și frumoasă! Da, da! E așa! Fir cu fir în căruță-și măla, la-i-la-la-i-la-i-la-i-la, și tot face m-aș iubești, la-la-la-i-la-i-la-i-la. Sus, piciorul! Yes!
nașule, că-ți frumoși ca trandafiri, nașule, să dau florile de mare, măi, nașule, frumos finișor, băiat, măi, nașule, nașule, trăit în tine, nașule, că-ți frumoși ca trandafiri, nașule, să dau florile de mare, măi, nașule, frumos finișor, băiat, măi, nașule, ia auzi, nașule, cum îți cântă muzica, hai, auzi, nașule, hai să vină și așa, ia auzi, nașule, frumos cântă muzica, hai, auzi, nașule, hai, nășica, hai la joc, hai la, hai la, hai la, hai la, hai să băie bună. E așa! S-a dus vesel în oraș, măi, nașule, că ești cel mai tare naș, nașule. S-a dus vesel în oraș, măi, nașule, că ești cel mai tare naș, măi, nașule. Ia auzi, nașule, cum îți cântă muzica, ai auzi, nașule, joc o bine până așa, ai auzi, nașule, cum îți cântă muzica, ai auzi, nașule, hai finuța, hai la joc, hai să băie mână, așa! Bată-te norocul, vezi că înșepă jocul și eu stau pe loc. Ca și altă dată joacă lumea toată, hai, na, odată, numai eu du joc. Hai, mai, nana, bată-te norocul, vezi că înșepă jocul și eu stau pe loc. Ca și altă dată joacă lumea toată, hai, na, odată, numai eu nu joc. Vino, nana, lângă mine să jucăm dansul soldat. Vino, nana, lângă mine cum te-am învățat. Mândruiești toată ceartinată, nu știi dansul deloc. Nu știu și mă fac cu cine drag mea să joc. Băie bună, băie bună! Hai, domnișoarele! Așa! Hai, măi, nana, că sunt ușurică, nu îți fie frică, nu ți-a de împărtit. Ca ieri în Buiană ai văzut, măi, nana, parcă aș fi o radă când s-a luat iubit. Hai, măi, nana, că sunt ușurică, nu îți fie frică, nu ți-a de împărtit. Ca ieri în Buiană ai văzut, măi, nana, parcă aș fi o radă când s-a luat iubit. Vino, nana, lângă mine să jucăm dansul săltat. Vino, nana, lângă mine cum ce-am învățat. Mă-ntruiești, văd tu ce-ar final, dar nu știi dansul deloc. Nu știu ce mă fac cu cine drag mie să joc. Hai da, hai da, hai da, hai da, așa. Hai da, hai da, hai da, hai da. Și noroc, mulțumim frumos! Aici, deschideți porțile, că vă luăm și porțile. Bine, ia-o picolo pe poartă. Lasă-l în pace, că dacă o iei picolo, eu știu ulița. Cerem 20. Ia-o picolo să cauți tu. Le luăm și poartă. Ia-o, mă, după ai bine. Hai, ulița de să duce la cozat. Ce să cauți tu pe acolo? Ce să cauți tu pe acolo? Nu veni la tine la poartă, veni la sus. Ce? Hai, mă, ce să cauți tu pe acolo? Ia-o tu, păleam. Ia-o de-a dreptele, așa. Noi suntem mai mult. Bă, luăm porțile cu totul. Hai că mă stai tu la urmă, Chiane, cu porțile tele. Stai tu la urmă. Nici nu dau tări bine. Oamenii ăștia să pună în soare că nu le dă denimate pe unde nimic. Acum să ne pucim. Mă bag la asta. Pe tine te-a rupt peste gard. Pe tine. Barna face 500. Lasă-te!
Ai insulat, n-au voie să fie. Eu cu voi sunt copiii din spate. Așa, pe total pregătit. Hai să-i spunem. Unul aici, unul Hai, aici. trebuie să dea și nașul. Trebuie să dea și nașul. Unul aici. Hai, Lasă pe Gilerică. Hai, rămâneți la voi cu ea, că o ca acasă. Mă, pe unde e? Ce te auzi? Bă, fă, misterioasă, nu cine ce vrea. Ia te mă, de-aș fi de poară. Vezi că noi stăm de mult aici. E de persoană. Plus dobândă, hai, hai, hai. Înțeles, da, unul de persoană. O să de persoană. Dai să zic că la uite de aici, mai vei. Băi, uite cât de ăsta îi făcui lumii, una de cât de joace îi făcui. Hai, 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 scoate-i, scoate-i. Hai, dă-i foarte mult. Dă-i pe, hai, hai, ce? Ia-i, Ramon! Așa e! Hai, lasă, Ramon, lasă! Hai să fie! Băi, să-i tinerele, hei, hei! Da! Dați-și forța, bă, dați-și forța tinerelor! Gata, lasă-o la forțe bine! Gata! Ia-o și pleacă! Bă, stai cu ochii să ia ce să dea. Am uitat de viața pe porta aceea. Hai că plecă fără firește! Să te ajute cineva cu asta portului. Domnișoarele de onoare! Se pune de la fier! În față, domnișoarele de onoare! Desigur nu o să avem nimic. Eu îmbrăcai mireasa și dă și mie 1 milion. Împărtăți și voi acum, ce vreți să vă fac? Oana la tine? Ceau! Hai, de câștigă! Apărți și voi trena toate.
Să trăiți, bine ați venit. Era trăiți. Este lumina Sfinților tăi totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Auraș, o mică rugăminte am și eu. Începem Sfânta Slujba Comuniei pe timpul slujbei. Cine are plăcere să-și ascultă, îi mulțumim. Cine nu are plăcere, îl invităm că uși afară, îi mulțumim. Toată lumea e cu mulțumim. Problema se pune, noi ne facem treaba, dar din păcate fotografi ca să strice filmul așa cu multe zgomote. Noi încercăm să fim cât mai cuprinzători așa, nici să vă plictisim, nici să zicem așa să vă dăm afară pe ușii imediat. Facem de așa natură ca să facem cum este bine. Puțină liniște în timpul să auzim și noi aici ce le urăm tinerilor și după aceea mă invitați să vorbesc în continuare. Așa că 2 ore. 2 ore. 2 ore, cel puțin. Cel puțin. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu biserici, și pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru robii lui Dumnezeu Ionuț Costinel și Miruna Elena, care acum se logodesc unul cu altul, și pentru mântuirea lor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să ni se dea lor fi spre moștenirea neamului și toate cerurile către mântuire, pentru ca să li se trimită lor dragoste desăvârșită, pașnică și ajutor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie binecuvântați în deplină înțelegere și în credință tare, pentru ca să fie păziți în viață și purtare fără de prihană, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeul nostru să le dăruiască lor nuntă cinstită și viață neîntinată, pentru ca să fie izbăviți ei și noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea, și pururea Fecioara Maria cu toți Sfinții să o pomenim. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Pe noi înșine și unii pre alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Că Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeule cel veșnic, care pe cele despărțite le aduni într-o unire și ai pus dragostea legătură neîntreruptă, Cel ce ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca și ai arătat pe ei moștenitori făgăduinței Tale, însuți binecuvintează și pe robii Tăi aceștia, povățuindu-i pe ei spre toată fapta bună. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului Sfântului Duh,
acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se logodește robul lui Dumnezeu Ionuț Costinel cu roaba lui Dumnezeu Miruna Elena, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește robul lui Dumnezeu Ionuț Costinel cu roaba lui Dumnezeu Miruna Elena, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește robul lui Dumnezeu Ionuț Costinel cu roaba lui Dumnezeu Miruna Elena, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În dreapta îi punem și rămâne așa că îl schimbăm după aia. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se logodește roaba lui Dumnezeu Miruna Elena cu robul lui Dumnezeu Ionuț Costinel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește roaba lui Dumnezeu Miruna Elena cu robul lui Dumnezeu Ionuț Costinel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește roaba lui Dumnezeu Miruna Elena cu robul lui Dumnezeu Ionuț Costinel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Dumnezeu nostru, care împreună cu sluga Patriarhului Avram, ai călătorit în Mesopotamia, trimisând să logodească femei săpunului său Isaac, prin miloșirea scoarței de apă ai descoperit să logodească pe Rebecca. Însuși, Doamne, binecuvântează și logodna robului acestora și întărește cuvântul pe care și l-au dat. Unește pe cu Sfânta ta unire cea de la tine, că tu dintr-un început ai zidit bărbat și femeie și de la tine se însuțește bărbatului femeie spre ajutor și spre doinerea neamului omenesc. Însuși, dar, Stăpâne Dumnezeu nostru, Cel ce a trimis adevărul peste moștenirea ta și făgăduința ta peste robii tăi, părinții noștri, ce alegi din neam în neam, caută, Doamne, sfărup de aceștia și întărește logodna lor, în credință, în înțelegere, în adevăr și în dragoste. Că Tu, Doamne, ta să-ți dea logodire să zdrească toate. Prin el s-a dat lui Iosif stăpâne în Egipt, prin el s-a preamărit Daniel în țara Babilonului, prin el s-a arătat adevărul ta mare, prin el Părintele nostru cel ceresc s-a îndurat pe Fiul cel risipitor când a zis: dați-ne-l în dreapta lui și junghind vițelul cel gras, mâncând să ne veselim. Această dreapta ta, Doamne, a întărmat-o Moise în Marea Roșie, căci prin cuvântul Tău cel adevărat cerul s-a întărit și pământul s-a întemeiat. Și dreapta robului de să binecuvânteze cu cuvântul Tău cel puternic, cu brațul Tău cel înalt. Însuși, dar și acum, Stăpâne, binecuvântează această punere a inelelor, cu binecuvântare cerească, și Îngerul Domnului să meargă înaintea lor în toate zile vieților. Că Tu ești ce binecuvântezi Sfintești toate, Hristoase, Dumnezeu nostru, și Ție slavă în Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie, cu frică de Dumnezeu intră întrânsa, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Dumnezeu, Ionuț Costinel și Miruna Elena, care acum se însoțesc unul cu altul prin taina anunții, pentru mântuirea lor, pentru ca să fie binecuvântată nunta aceasta, ca și aceea din Cana Galilei, pentru ca să le dă lor bună înțelegere, viață cumătată
și rod pânteciului spre folos Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se vedească la vederea fiilor și a fiicelor lor, pentru ca să le împlinească lor toate cerile cele către mântuire, pentru ca să fie izbăviți ei și noi de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Prea sfânta, curata, prea binecuvântata, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu Născătoarea și pururea Fecioara Maria cu toți Sfinții pomenindu-o, pe noi și ne și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să vă dăm. Ție, Doamne! Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeule cel prea curat și ghiditorea toată făptura, care dirigia oamenii pe rămoșul Adam în femei și ai binecuvântat pe dânsii și ai zis, crește și vom împli și umpleți pământul și stăpâniți. Pe amândoi arătat un trupin în soțire, căci pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup pe care Dumnezeu i-a unit omul să nu-i despartă. Cel ce a binecuvântat pe robul tău Avram și a deschis pântecele sare, l-ai făcut tata multe neamuri, cel ce ai dăruit pe Isaac Rebecăi și ai binecuvântat nașterea ei, care ai însoțit pe Iacov Rahila, din care ai ietat 12 patriarhi. Cel ce ai însoțit pe Iosif cu Aseneta și le-ai dăruit prunci pe Efrei și pe Manase, care ai primit pe Zacarea și pe Elisabeta și le-ai dăruit lor prunc pe înainte mergătorul. Însuși să pune prea sfinte, primește rugăciunea noastră robrită și precum acolo și aici fiind de față, cu ajutor cel nevăzut, binecuvintează nunta aceasta și dă robii, Doamne, aceștia, Ionuț Costinel și Miruna Elena, viață pașnică, lungime de zile, înțelepciune, dragoste una către altul într-o legătura păcii, da de prunci semințe cu viața îndelungată, cu nuna cea nevesăjită a măririi. Învrednicei și-aș vedea pe fiilor lor, păzește viața lor fără bântuială, le dă din roab cerul de sus și din belșug pământului. Umple caselor de grâu, de vin, de lemn și toată bunătatea, ca să dea și celor ce sunt lipsiți. Și împlinește-lor toate acestea împreună cu ei, cele pentru mântuire. Că Dumnezeu milostiv și îndurător de oameni viitorie și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeu nostru, sfințitor în nuntul celei tainice și preacurate, legiuitor în nuntul celei trupești, păzitor în întregăciunii, chivenisitorul cel bun al celor de rebuință vieții. Însuși, Stăpâne, cel ce dintr-un început ai zideu și l-ai pus pe el și ca pe un stăpân al făpturii și ai zis, nu este bine să fie omul singur pe pământ, să-i facem lui ajutor din trânsul. Și luând una din coasele lui ai zis de femeie, pe care văzut Adam a zis, iată acum os din oasele mele și drum din trupul meu, aceasta se va numi femeie, căci din bărbatul s-a luat ea. Pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa, se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup și pe care Dumnezeu a unit omul să nu-i despartă. Și acum, Stăpâne, Doamne, Dumnezeu nostru, trimite harul Tău ceresc peste robii aceștia, Ionuț Costinel și Miruna Elena. Dă-ră aceștia să plece tu toate bărbatului său și robului aceștia să fie ca femei sale, ca să viețuiască după voia Ta. Binecuvintează pe ei, Doamne, Dumnezeu nostru, precum ai binecuvântat pe Avram și pe Sara, precum ai binecuvântat pe Isaac, pe Rebecca, precum ai binecuvântat pe Iacov, pe toți patriarhii, precum ai binecuvântat pe Iosif și pe Asineta. Binecuvântează pe ei, Doamne, Dumnezeu nostru, precum ai binecuvântat pe Moise și pe Semfora, binecuvântează pe ei, Doamne, Dumnezeu nostru, precum ai binecuvântat pe Iacov și pe Ana. Păzește pe ei, Doamne, Dumnezeu nostru, precum ai păzit pe noi în corabie, precum ai păzit pe Ioan în pântecele Chitului, precum ai păzit de foc pe Sfinții trei tineri, trimițându-l lor rod din cer. Adu-ți aminte de ei, Doamne, Dumnezeu nostru, precum ți-a adus aminte de Enoch, de Sem și de Ilie. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeu nostru, precum ți-a adus aminte de Sfinții tăi 40 de mucenici, trimițându-lor cu un din cer. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeu nostru, de părinților care i-au născut și au crescut,
pentru că rugăciune părinților doresc temeile casele copiilor. Adu-ți aminte, Doamne Dumnezeu nostru, de rug de aceștia, numele nașilor? Daniela și Ion. Ion și? Daniela. Ion și Daniela. Nașilor, denuntașii care s-au adunat la săvârșirea acestei de taine. Adu-ți aminte, Doamne Dumnezeu nostru, de rogul tău acesta, Ionuț Costinel și de roba ta aceasta Miruna Elena și binecuvântează pe dânsii. Dă-le roadă pântecelui, pruși bun și bună înțelegere sufletească și urpească. Înalță pe ei ca pe cei din Libanului, ca viu drăzlită, dă-le roadă pământului ca toată desolarea vânt să sporească de toată fapta cea bună și binecuvântăție. Că ți-e spune toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeule cel Sfânt, care din țărână ai făcut pe om și din coasta lui ai făcut femeie și ai însoțit-o lui spre ajutor, pentru că așa a plăcut slavei tale să nu fie omul singur pe pământ, însuși acum stăpânind de mâna ta din sfântul tău locaș și unește pe robul tău Ionuț Costinel cu roaba ta Miruna Elena, pentru că de către tine se însoțește bărbatul cu femeia, unește-i pe ei într-un gând, încununează într-un trup, dăruiește-le roadă pântecelui, dobândire de prunci buni, că a ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecii. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se cunună robului Dumnezeu Ionuț Costinel cu roaba lui Dumnezeu Miruna Elena, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună robului Dumnezeu Ionuț Costinel cu roaba lui Dumnezeu Miruna Elena, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună robului Dumnezeu Ionuț Costinel cu roaba lui Dumnezeu Miruna Elena, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Te pricepi? Îl facem în fără. Am dat cu mămina și legat la pără. M-am întâns. Sare. E căpuțul. E căpuțul cam pătrat. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu Miruna Elena cu robul lui Dumnezeu Ionuț Costinel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu Miruna Elena cu robul lui Dumnezeu Ionuț Costinel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu Miruna Elena cu robul lui Dumnezeu Ionuț Costinel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununa să-i predășim. Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, las că se lasă de ureche, de mine, lasă ureche. Încununează-i pe dășim, Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste,
cunonează-i pe dânsii. Să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului Tău din Epistola către Efeseni, a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, mulțumiți totdeauna pentru toată numele Domnului nostru Iisus Hristos, lui Dumnezeu Tatăl, supuneți-vă unul altul într-o frica lui Hristos, femeile supună bărbaților ca Domnului, pentru că bărbatul este ca femeii, precum și Hristos este ca bisericii, trupul său al cărui Mântuitor este. Căci precum biserica se supune lui Hristos, așa și femeile bărbaților lor, întru totul bărbaților iubiți pe femeile voastre, după cum și Hristos a iubit biserica și s-a dat pe sine pentru ea, ca să o sfințească, curățind-o cu baia pe cuvânt, ca să o fățeze știe și biserică, slăvită nevămpată sau zbârcitură, ori altceva de acest fel, ci ca să fie sfântă și fără de prihană. Așadar, bărbații sunt datori să-și iubească femeile ca pe însăși trupurile lor. Cel ce-și iubește femeia sa pe sine se iubește, că nimeni vreodată nu și-a luat trupul său, ci fiecare îl hrănește și îl încălzește, precum și Hristos biserica, pentru că suntem mădulare ale trupului Lui, din carnea Lui și în oasele Lui. De aceea va lăsa unul că tatăl său și pe mama sa și se va lipi de femeia sa și vor fi amândoi în trup. Taina aceasta mare se arăzi în Hristos și în biserică. Astfel și voi fiecare așa să-și iubească femeia ca pe sine însuși, iar femeia să cinstească pe bărbat. Pace ție, Sfințite cititorule! Și Duhului Tău, Aleluia, Aleluia, Aleluia! Și pentru ca să ne învrednicim noi a asculta Sfânta Evanghelie, pe Domnul Dumnezeul nostru să-L rugăm. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Din Sfânta Evanghelie, cea de la Ioan, citire. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Luăm aminte. În vremea aceea s-a făcut nuntă în Cana Galilei, iar mama lui Iisus se afla acolo. Și au fost chemați la nuntă și Iisus și ucenicii săi. Și sfârșindu-se vinul la grei, mama lui Iisus către dânsul nu mai au vin. Iar Iisus a răspuns: ce ne privește pe mine și pe tine, femeie? Ceasul meu n-a venit încă. Mama lui a zis celor ce slujeau să faceți ceea ce vă va spune. Și erau acolo 6 vase de apă făcute din piatră, puse pentru curățirea iudeilor și care luau câte 2 sau 3 vedre. Iisus le-a poruncit: umpleți vasele cu apă, și le-a umplut până sus. Apoi le-a zis: acum scoateți și duceți nunului, și ei au dus. Și când nunul a gustat apa care se făcuse vin și nu știa de unde este, însă slujitorii care scoseseră apa știau, a strigat nunul pe mire și a spus: orice om pune întâi vinul cel bun și când au băut bine pune pe cel mai slab, dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și a arătat slava sa și au crezut întrânsul ucenicii săi. Mărire ție, Doamne, mărire ție, să zicem toți din tot sufletul și din tot cugetul nostru să zicem: Doamne, miluiește! Doamne, Mântuitorule, Dumnezeul părinților noștri, rugăm-ne să auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește și ne miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Îi ne rugăm pentru mina, viața, pacea, sănătatea, mântuirea și ocrotirea rogului Dumnezeului Costile și Fiului Elena,
care se însoțesc unul cu altul pe taina anunții, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Să ne rugăm și pentru Dumnezeu, Ion și Daniela, nașilor, pentru poporul care să înainte în Sfântă Biserica aceasta, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești, și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Doamne Dumnezeul nostru, care cu purtarea de grijă, cea de mântuire de în Cana Galilei, arătând ta cinstită plinea ta, însuși acum, Doamne, te rog de aceștia pe care de nevoie te-ai susținut cu altul, păzește-i pace și bună înțelegere. Arată nunta lor cinstită, ferește patul lor neîntinat, binevoiește să-și petreacă viața lor fără prihană și învrednicește să ajungă bătrâneți fericite, cu inima curată prin poruncile tale. Că tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care miluiești și mântuiești și ție slavă însă, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și veci vecilor. Amin. Unirea credinței și împărtășirea Sfântului Duh cerând pe noi înșine și pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! Cine îmbrănicește pe noi să până cu îndrăznire, fără de o sândă, să putezăm a te chema pe tine, Dumnezeu cel ce restai, așa zice. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor și Duhului Tău, capetele voastre Domnului să le plecați. Ție, Doamne! Dumnezeule ce toate le-ai făcut cu puterea Ta și ai zidit lumea și ai înfrumusețat cu luna tuturor ce a făcut de Tine. Și acest pahar de oști pe care l-ai dat celor ce soțesc cu unul altul pe taina anunții, binecuvintează-l cu binecuvântare duhovnicească, că s-a binecuvântat numele Tău și s-a preaslăvit împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Paharul mântuirii voi lua și numele Domnului voi chema. Paharul mântuirii voi lua și numele Domnului voi chema. Paharul mântuirii voi lua și numele Domnului voi chema.
Să nu mă încălbea. Deci dacă bea, ce are dacă bea? Ce vrea să nu se bea? Unde-ți viața? Hai, mireasă! N-am putut să bea apă. Și numele Domnului voi chema. Slavă, îmi place. Bea puțin. E bine, așa, o domnișoară să ia tava. Tava e bună. Trebuie să strămuiești. Da, stânga și dreapta. Isaie, dânduiește Fecioara, a avut împărtece și a răzbunit pe Manuel, Dumnezeu și omul, răsăritul este numele Lui, pe care le mărindu-l pe Fecioara o mericim, Sfinților mucenici, care bine v-ați nevoit și v-ați încorunat, rugați-vă Domnului să se miluiască sufletele voastre. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, lauda apostolilor și bucuria mucenicilor, a cărora propovăduire este treimea cea de Mărit să fii mire ca Abraham, binecuvântat să fii ca Isaac, să te mulțești ca Iacov, umblând în pace și lucrând în dreptate, poruncile lui Dumnezeu. Da? Căde? Închină-te. Arăși crucea și așa asta e Evanghelia. Sfânta Comunie. Mâna nașului și a nașei. Cu mireasa. Mâna mireasei. Hai mireasa. Și masa are să-l apă. Și tu, mireasă mărită, să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te mulțești ca Rachila, veselindu-te cu bărbatul tău și păzind rândurile legii, ca așa a binevoit Dumnezeu. Ușor. Dați-vă, la voastră. Dați-vă.
Luminați, salutați cartea asta, Evanghelia, așa se numește, Sfânta Comunie, Mâna Nașului și a Nașii. Da. Și cu mile, și pe luminile, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, care ai venit în Cana Galilei și nunta de acolo ai binecuvântat-o, binecuvintează și rerobită aceștia care cu purtarea ta de grijă s-au însoțit prin unirea nunții. Binecuvintează intrările și ieșirile lor, mulțește cu bunătăți viața lor, primește cu unile lor în împărăția ta, păzindu-i curați, fără prihană și neasupriți, în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Și Duhului tău. Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, Treimea cea întru tot sfântă și de ovință și începătoare de viață, o Dumnezeire și o împărăție să vă binecuvinteze pe voi, să vă dea o viață de rugată, naștere de frunzi bun spor în viață și în credință, să vă umple pe voi de toate bunătățile cele pământești, să vă îmbrănicească și de dezbătarea bunătăților celor făgăduite pentru rugăciunile preasfinte născătoare de Dumnezeu și ale tuturor sfinților tăi. Amin. Robilor tăi, noul Națiu, Costinel și Miruna Elena, dă-le, Doamne, sănătate, viață îndelungată și bună sporire într-o mulți ani. Mulți ani trăiască, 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 mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, trăiască, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, trăiască, la mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. La mulți ani, sănătate să vă dea Dumnezeu și toate rugăciunile pe care noi te-am rostit să se împlinească. Nașul schimbă pe piesa din mâna dreaptă în mâna stângă, nașul la mireasa. La joc să mireasa? La joc mai simplu. Acum, ca familie nou cununată, trebuie să vă alegeți un praznic, un sfânt ocrotitor al familiei, care de acum înainte va fi ocrotitorul familiei. Ce? Sfântul Ioan. Deci, icoana Sfântului Ioan să o aveți în casa dumneavoastră și la Sfântul Ioan este praznicul familiei dumneavoastră. Nici târziu, nici de vreme, două cuvinte se cade a spune la acest frumos eveniment din viața dumneavoastră. După ce a semnat în fața ofițerului stării civile la primărie și a zis un da hotărât pe certificatul de căsătorie, în momentul acesta noi am oficiat Sfânta Cununie, unde prin rugăciunile noastre și prin punerea mâinilor dumneavoastră pe Sfânta Evanghelie ați făcut jurământ în fața lui Dumnezeu că veți păstra această legătură tainică prin, să zicem noi așa, dragoste, prin bună cuvință și prin bucurie. Porniți
la un început de drum. De acum înainte nu veți mai fi doi și veți fi unul. Părintele spune aici, de așa va lăsa omul pe tatăl său de mama sa, se va uni cu femeia sa și ceea ce Dumnezeu a unit omul să nu despartă. Prin binecuvântările noastre nu am făcut altceva decât să rugăm pe Dumnezeu ca să vă dăruiască viață îndelungată, naștere de prunci buni, frumoși și sănătoși, așa cum vă prezentați, pentru că frumoși sunteți amândoi și bogăția unei familii nu este aceea decât a avea prunci care spune tot cartea de care să vă bucurați până la adânci bătrâneți. Porniți un drum în care de acum înainte vă aveți unul pe celălalt și întotdeauna bine este ca bărbatul să-și respecte femeia, femeia să-și respecte bărbatul, căci numai așa veți da un imbold și un bun exemplu în societate, ca toți ceilalți din jurul dumneavoastră să vă respecte. Au făcut altceva decât și-au luat angajament în fața lui Dumnezeu că vor fi alături de dumneavoastră întotdeauna la bine și la greu și întotdeauna să zicem noi așa, unde sunt două, trei sfaturi, prinde bine și este de bun augur pe dumneavoastră. Nouă preoților, nu ne rămâne decât ca la acest frumos eveniment din viața dumneavoastră să vă urăm casă de piatră, ani mulți, frumoși și sănătoși, să vă bucurați de toate, să zicem noi așa, darurile și evenimentele vieții și, cum spune poetul, iar noi aici să ne mai întâlnim și la botez. Doamne ajută și sănătate! Să trăiești, nășicule, că ai fost cu voia bună, să ai grijă de finul. Trăiești, nășicule! N-are gândit acasă, a ținut-o din o toată foarte bogată. La neamul dumneavoastră a mers una după alta și încă mai ține. Așa este când e neamul mare. Acum a venit după mine, mergem în fața. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Așa? Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți
luminos, au și cerginele frumos, aici mai luna luminoasă, și cerginele frumoasă, cea mai luminoasă.